Foarte bine, luăm câteva respirații adânci. Tăiem orice legătură, oricine și orice, tot ce am auzit, văzut, gândit, vorbit. Și mai luăm o respirație și scoatem afară tot ceea ce nu ne aparține sau nu lucrează în interesul nostru cel mai bun. Și mai iei o respirație și te gândești la cuvântul relaxare. Într-un moment, număr descrescător de la 5 la 1, cu fiecare număr pe care îl rostesc, tu îți triplezi starea de relaxare, atât a mușchilor corpului tău, cât și a minții tale, și mergi în relaxare mai adânc și mai adânc și mai profund. 5, 4, 3, 2, 1. Numărele de la 1 la 3, iar tu te conectezi telepatic cu partea subliminală a Elenei. 1, 2, 3. Da. Da, o văd, este ea. Avem și acordul ei. Câmpurile sunt bine conturate, destul de compacte, dar pe o scară de la 1 la 10, ca și intensitate, dacă vrei, e la 9. Această supărare, tristețe de pierdere a animăluțului, a pisicii, au făcut-o să-și dea din energia ei pisicuței, parcă să treacă dincolo, să reziste cumva, să fie bine ea. Da. Și are un fragment de 1%, să zic așa, blocat în spațiu-timp în situația în care s-a întâmplat, în momentele alea de tristețe, de supărare. Ok. Hai să vedem ce simte fragmentul ăsta al părții subliminale, Elena, al sufletului, de fapt, este.
o tristețe de pierdere, o pierdere, o Păi da, cum se simte? durere sufletească. Milă, simte Milă sau compasiune? milă, Milă simte, așa. milă, de-aia e detașat. Milă pentru Animăluț, animăluț. Că ce? pentru Că de pisică. ce i-a fost milă? Că ce? Că a Că suferit mult? suferă da, că a suferit, că n-a ajutat-o mai mult, că de ce Păi a făcut tot cumva ce a putut. vinovăție, cumva că poate n-a făcut suficient sau la timp. Păi la timp, când a observat, pisicuța a fost afară, da? Pisicuța de afară. Când a observat că nu mănâncă sau că e tristă, atât Elena cât și soțul ei, o să-l chemăm și pe el, au grijă de pisicuțe de la bloc. Și când a observat că nu este bine, Albuța, pisicuța aceasta, au îngrijit-o, i-au dat apă, i-au dat hrană, au băgat-o în casă, au, i-au, au îngrijit-o, au dat-o iarăși afară, a mers ce a mers, iarăși a văzut că nu era bine, au dus-o la veterinar, au făcut analize, au făcut tot ce a depins de ei, au constatat că i s-au făcut transfuzii de sânge, Dar au târziu, căutat zice. pisicuți. Păi târziu, dar de unde să știu eu o pisică care este afară a străzii, când se simte, decât atunci când văd că are ceva, când îmi dau seama, dacă nu o am în casă, ca eu să o cunosc, cum este, cum se manifestă, mănâncă mai mult, mai puțin, nu știu ce, toate lucrurile astea nu-mi pot da seama. Dacă are ceva incipient, ele pot să ducă până când observ, ca și oamenii. O boală incipientă, la început nu o simțim. Abia când începe să se agraveze lucrurile, începem să simțim. Da? De Da, aceea zic, crease un string destul de puternic cu ea. crease, eu îi spun acestui fragment de Așa 1% merge. că nu trebuie să simtă vinovăție. Cei care iubim animalele, care le avem în grijă, care le ținem în curte, în casă, avem grijă de animale, altfel nu le-am ține. În cazul acesta, animăluțul era afară. Da? Și așa a putut, ca să o observe, cum au putut. Înțelege Da, acest fragment? știe. Asta? Înțelege lucrurile astea? Înțelege că asta a fost situația. Păi da. Și atunci? De ce? De ce rămâne separat? Separat. Pe altă frecvență. A rămas blocat în frecvența asta. Dar a rămas acolo pentru Păi că de ce? emoția asta de durere că a pierdut a fost mare și vinovăția asta cumva un pic, reproșul ăsta că a făcut poate prea târziu de Ok. unele Ai-mi demersuri. explicat. I-am Da. explicat până acum. Că a făcut ce trebuia. După aceea, Zice, da, zice, m, știu că trebuie să îi dau drumul, să mă păi ea să desprind. scoată Da, afară toată vinovăția care o simte. da, tristețea, durerea de pierdere, Da? Mila. mila, remușcările, reproșurile, m, greșelile care poate le-am făcut inconștient. Astea sunt, Da, e credința asta. da, Îi spun eu. Să scoată credința asta. Tot scoate. da, văd că le arde, le dizolvă Ia să vedem acum exterior. cum se simte. Se vine înapoi, se unifică, Mhm. Adică crește în da, frecvență. a crescut în frecvență, scoțând, eliminând toate astea și curățată, frecvență mai bună, vibrație mai bună, se unifică înapoi cu partea întreagă.
Apoi îi amintesc acestui suflet, Elena, și părții subliminale, că asta este viața într-un avatar în 3D. Da? Venim Da. în avatar, preluăm avatarul ca să înțelegem această dimensiune, această lume, această planetă, tot ce se întâmplă aici. Avatarul e supus degradării. De când ne naștem, începe să degradeze, încet, încet. Atât avatarele noastre, cât orice avatar al oricărei specii de pe planetă. Că pisicuța și apoi care le știe, da? Și ar trebui să le știe sufletul pentru că a avut sesiune de curățare. Deci conștiința dorește să cunoască lumi, esența, ființa care noi suntem. Ca să cunoaștem lumile astea, trebuie să ne luăm avatare, corpuri, din lumile acestea. Și atunci, ca să le simțim, să cunoaștem, să simțim. Și atunci, noi, înainte să venim aici, să luăm un avatar, știm că avatar are o durată, există timp în 3D. Durată de viață. Și la un moment dat, nimeni din lume, de când există avatare pe planetă, nu au trăit etern avatarele. Ba mai mult, la un moment dat, lăsând la o parte interferențele și contractele și cum suntem băgați aici, cu voie sau fără voie, conștient sau inconștient, de către coordonatori, avatarele astea, de multe ori, conștiința decide dacă mai stă sau nu mai stă într-un avatar. Când și-a terminat obiectivele sau ce a avut prin contractul de încarnare sau uneori și conștiința iese din avatar. Uneori, de mai puține ori decât este scris în destin de către entități. Și acum și-a amintit toate lucrurile astea? Da, și-a amintit și acum se vede o dâră energetică în care partea subliminală, fragmentul pisicii, a plecat. E Păi ca nu. o dâră energetică care o văd luminoasă și o văd în 6D. Stai puțin, a plecat pisica că i-a dat ea drumul, da? Da. Dar vreau să vedem și cu pisicuța ce a fost. Ca în mental, în mintea conștientă, Elena să înțeleagă, dar până ajungem la pisică, hai să chemăm și partea subliminală a soțului. Da. A venit. Hai să vedem cum se prezintă. Ionel. El e un pic mai bine din punct de vedere energetic. El nu are fragment pierdut pe situația asta. Câmpurile lui le văd ușor văluroase, dar mai compacte, mai energizate decât ale ei. Deci rezistă mai bine la atacuri din energetic. Se vede că a fost atentate, să zic așa, dar nu au pătruns. Da. Hai să-și facă și el o echilibrare. Da, își fac amândoi. Se duc în interiorul lor, în esența lor de lumină, de scânteie. Aici se energizează și o expandează toate structurile, în toate câmpurile și scoate în afară fiecare toate urmele energetice, amprente energetice, emoții, trăiri, amintiri neplăcute, stări neplăcute, frici, melancolie, tristețe, deci toate aceste vibrații joase, toate le împing în afară fiecare și în afară se dizolv, se ard. Da.
Întreabă el la părțile subliminale dacă vor să facă niște experiențe libere în portal Da, cu astfel de situații în care au animăluțe care trăiesc cât trăiesc, da? Apoi pleacă, astfel încât să le crească conștiința, ce am vorbit mai înainte, că da, fiecare vine și pleacă. Vor să facă? da, vor. Ei, număr de la 1 la 3 și își deschide fiecare portal de experimentare liberă cu astfel de experiențe și număr așa, 1, 2, 3. Intră fiecare în portal și număr de la 1 la 5, timp în care își proiectează și execută experiențe cu animale, în care trăiesc cu animale, iubesc animalele, de tot felul, cum își imaginează fiecare. Da? Da. 1, 2, 3, 4, 5. Ies afară. Și hai să vedem câte experiențe a făcut Elena. 990. Wow! Ia să ne spună. Câteva experiențe să ne zică. Cu ce animale, cum a făcut, ce a Văd, văzut. A, mi-arată viața în care a avut un centru din asta, ca o grădină zoologică, da, pe care ea a înființat-o, ea da. aducea animale de peste tot, nevoiașe, le îngrija, apoi le învăța să trăiască singure în sălbăticii, le elibera. Mm. uh, Unde era experiența asta? Ce loc și? Australia. În Australia. Super. Și ce animale? Animale din zona Și, respectivă? da, dar nu numai de acolo, ci și de pe alte continente și le elibera și pe acestea, pe teritoriile lor apoi, înapoi. Deci Da. era un centru foarte cunoscut de toată Aha. lumea și aici aduceau foarte multe și erau și mai mulți oameni, mai mulți angajați, foarte iubitori de animale. Mhm. Pe linia asta, Pentru animale era paradis. exact. Pe linia asta care și-a proiectat-o și-a creat-o, Da. temporală, în ce an se întâmplă asta? Pe linia asta, Centrul acesta. Sau n-are an? Linia 1990 mi-a apărut. 1990. Ok. Dar este o linie creată, liberă. Da, de ea. Subliniem, nu e că Da. a existat acest centru în această realitate pe această linie temporală. Nu, e o altă linie paralelă Exact. în care ea a făcut experiențe libere, cum după bunul plac, conștientă, Mhm. fără interferări, fără Mhm. entități, fără contracte. Mhm. Ok, și de aici, din experiența asta, ce a înțeles sau cum s-a dezvoltat? A înțeles fiecare sufletel de animăluț, a înțeles ciclul vieții Mhm. terestre, 3D. Al avatarului. Da, și spune, contează cum petrece această călătorie fiecare aici, această ședere. Deci Da. contează nu nașterea și nu moartea, ci șederea. Exact. Cum petrece, cât de Cum o fericite a petreci? fost, cât Da. de Da. liniștite, cât de um, Cât s-au calme, bucurat da, cât de de... mult s-au bucurat. Da, pentru că Mhm. aici a înțeles că ciclul ăsta e natural, e Pentru inevitabil, planeta pentru că asta. vine și pentru plante, vine și Exact. Pentru orice. pentru orice, e un ciclu natural și în care totul de fapt renaște apoi sub o altă formă și face, Natural, aparent. Pentru că totul a fost creat prin ADN de niște ființe, aceste avatare și tot, absolut, da? Și este influențat, după cum știm. Dar noi aici înțelegem așa cum este viața, cum se manifestă în orice avatar.
Această ciclicitate a vieții, naștere, Da, trăire, da, da. moarte, este cumva E specifică acestei planete și Păi da, 3D-ului, asta spun. pentru că Creat așa, în ADN. permite conștiințelor care intră aici Exact. în experiențe să experimenteze tot timpul și altceva, Mhm. Și diversitate și exact. Și e permite ceva. conștiințelor să experimenteze contra cost, contra energiei pe care li se extrage de către controlorii acestei planete. Dar înțelege acum lucrul Da, ăsta, da? da. Bine. Și altă experiență care poate să ne spună, O care altă a experiență mi-arată cum semnificativ. trăia într-o pădure, junglă, ceva de genul, Mm. și comunica cu animalele acolo. Mhm. Înțelegea fiecare ființă, fiecare vietate, Mhm. Cum inclusiv reușise? inclusiv plantele, Da. comunica și cu și-a impus o astfel de experiență acolo, deci Da, pe linia asta, da. încât să se poată conecta cu orice fel de conștiință, sub orice formă, Dar noi toți care comunicăm, e în care avem jur. animale, plante și aici, acum, în această experiență în care suntem, comunicăm cu ele. Da, dar acolo mult mai conștient, mult mai Acolo mai conștient, dar simțitor, vreau să mult zic că mai. oricum comunicăm, Da, da? acolo La chiar un avea nivel această subtil. comunicare telepatică și înțelegea perfect, fiecare Mhm. vietate și plantele și tot. Mhm. Și aici comunicăm, asta vreau să spun. Eu Da, comunic cu comunicăm toți și aici, căței dar mei, cu da, pisicile mele, fiecare cu caracterul lui, da, de specie. da, Uh, dar aici e o formă mai slabă de telepatie, E de ok, este o comunicare, formă mai slabă, dar mai slab există dezvoltat. oricum Da, asta, există, da, da? da. Bine, și acolo comunica și Da, să știi că când ai un animăluț și trăiește cu tine, uite cum sunt eu cu cățelul meu, păi de multe ori numai se uită la mine și știu ce vrea. și asta spun, asta am vrut să spun. Toate Deci, efect, animalele da, ne înțeleg. da. Adică ele, ba mai mult, consider că și observ că ele ne înțeleg mai bine pe noi și învață și limbajul nostru, deci îl înțeleg limbajul, decât îl înțelegem noi pe ele. Da, așa este. Da? Și asta de ce ele? De ce ele reușesc mai bine să înțeleagă chiar și limbaj, căței, și pisicile înțeleg. Pentru că ele nu au o minte care să blocheze, să creeze programe, să blocheze sau să fie Ah, preocupată cu alte cum e la noi, probleme, cum e a noastră. și singurul lucru pe care um, ele se focusează e să-și înțeleagă stăpânul. Pentru că Și e tot universul lui. e comunicarea cu stăpânul, da. Mhm. Să se facă înțeles și să se facă iubit, plăcut, și atunci e o singură canalizare, cum ar veni, Da, da. Atenția e îndreptată într-un singur scop, predominantă. Da, cum da, ar veni. predominant e comunicarea asta Pe când între, noi suntem distrași de multe. da, de foarte multe Mintea preocupări. noastră, ceea ce noi captăm, este mult mai complexă și mai, Da, ei n-au da, alte preocupări. mai acaparată decât a lor. Da. Ok, bine. Hai să vedem. Deci ce ne spune acum partea subliminală a Elenei? Cum Că înțelege? a înțeles acest proces. Mhm. A înțeles cumva și de ce um, în linia asta, în viața asta, această pisică s-a îmbolnăvit și cum, de fapt, bolile la animale uh, e o lecție cumva și pentru acel fragment, dar mai ales pentru cei care Le sunt în jurul îngrijesc. lor. Da, Da, sunt în le jurul lor. îngrijesc, Și a da. înțeles că bolile Le-a dezvoltat acea compasiune, acea iubire necondiționată, adică a îngrijit-o necondiționat, fără să aștepte ceva în schimb. Animalele asta ne învață, Da, da, să le asta ne învață, îngrijim dar în necondiționat. același timp entii ne extrag energie din orice atașament și orice iubire care noi Da, ele aici o manipulează punem. apoi, Păi, care încearcă aici să noi... folosească și să manipuleze aceste atașamente, dar Mhm. animalele ne învață să le iubim necondiționat. Exact. Chiar dacă fac prostii sau ne deranjează sau ne trezesc sau nu știu ce se întâmplă, fac câte prostii, ne sunt dragi și le iubim și nu le certăm sau, bine, Mm. acum unii Cei care le stăpâni, iubim.
Da, Cei unii care le stăpâni le iubim pe bat. alții, păi, dar asta de ce se întâmplă ele? Pentru că înțelegem că ele au mai puține abilități decât Da, noi, da? da. Și că ele nu pot să facă mai mult. Dar și că n-au o conștiință în Păi care da, ele să înțeleagă. exact. Că nu Da. avem aceeași compasiune față de copii sau oameni când știm că au o conștiință care ar Discernământ. trebui discernământ să și-l pună la Da, care ar trebui să și-l folosească, știi? manifeste. Pe când animalele n-au acest Exact. discernământ și Și noi asta știm. înțelegem Da, asta, știm. da. Bine, hai să vedem Ionel, parte subliminală, câte experiențe a făcut libere. La el văd 893. Mhm. El ce a rezolvat prin experiențele astea? Ce a înțeles mult mai bine? Compasiunea, zice. El văd că a făcut experiențe în avatare de animale. El a intrat în avatare de Da, animale? Păi de da. ce? De ce a Ca simțit să le nevoia? înțeleagă trăirile, simțurile, conștiința atât cât o au, Mm? cumva câinii să înțeleagă de ce stau pe lângă, de exemplu, un om care Le nu le chinuie. iubește sau de ce Mm? se lasă Da. Și de ce chinuite se de lasă? unii. Ia să vedem ce ne spune. Spune că pe această linie, deci nu pe Da, linia pe da. care a făcut-o el, animalele Pe apar, linia asta reală, cum zicem da, noi, în viața asta, da, așa. Da? animalele apar în viața unora ca să îi învețe ceva, dar unii nu înțeleg lucrul ăsta. Și atunci au mai multe vieți în care se întâlnesc cu animale cărora nu le înțelege comportamentul, și le maltratează, apoi văd că primesc vieți ca animal care e maltratat. Bine, asta Deci, e jocul iarăși o entităților. viață de om în care iarăși are un animal în jur pe care trebuie să învețe să-l iubească necondiționat. Deci e un fel de jocuri de rol. Nu, dar ce înțelege animalul? Din punctul de vedere al animalului, că a făcut vieți în animale, ca să înțeleagă mai bine, să înțeleagă mai bine E ca fiecare o animal. misiune a animalului, unele, de exemplu cum sunt cele de companie. E ca o misiune a animalului care să-l facă pe om să conștientizeze iubirea. Serios? Ce drăguțe sunt entitățile. Ia uite ce ajutoare ne dau. Da, aici, în linia asta, unele animale de companie ca părți subliminale sunt Puse de folosite, entități da, în sensul ăsta. ca să ne ridice nouă conștiință și conștientizare. E un, da, e un Se proces, întâmplă și da. asta, că se întâmplă asta secundar. Că se întâmplă asta secundar, dar nu pentru asta cred eu că sunt aduse animalele în viețile noastre. Ele ca și rol, De către ca și entități. contract, dacă vrei, cu aceste intenții de multe ori sunt puse în experiențe. Dar De în către acest entități ele. Da, dar în aceste Ce explică că nu experiențe, înțeleg. entitățile se folosesc apoi, de atașamentele pe care le avem față de ele Că și așa li se creează spune lor situații și nouă că de-aia trebuie să neplăcute. vină, dar Da. că în realitate nu se întâmplă Ele și nu după aia se pentru asta. folosesc de atașamentul nostru față Păi, de ele, ca să creeze situații de suferință. păi, deci în niciun caz ne aduc animalele ca să ne creștem noi conștientizarea. Ci poate ni se spune nouă, că uite, nici nu ni se spune. Deci trăim împreună cu mai multe specii pe planeta asta pentru că au fost create mai multe specii aduse, care de pe unde au fost și aici modificate ca și noi, ca avatare, pentru că au creat un lanț trofic. Asta e rolul animalelor, se mănâncă unele pe altele aici. Și noi mâncăm unele animale.
Da? Da. Că după ce, dacă trăim și avem grijă de mai multe experiențe de animale, creștem în conștientizare, asta este un efect adiacent. Și nu că este voința entităților de a ne aduce și ține pe aici ca să ne creștem noi conștientizarea și conștiința. Să Nu, creștem pe ele nu le interesează creșterea noastră în Păi, pe ele nu le conștiință, pe ele interesează. interesează energia pe care o poți Păi, sustrage păi, și experiențele multiple pe care noi le păi, facem. Creștem în conștiință, dar pe ele nu asta le interesează. Le păi, interesează să ne țină în situații cât mai neplăcute, în care exact. să le dăm lor emoții. Uite Dar da, exemplu. este un efect adiacent pe care ele nu-l pot controla, Păi, da, trezirea noastră în conștiință până la urmă. da. Dar ele Uite-te în între timp, cazul acesta. între timp, în drumul nostru către conștientizarea asta pe care noi ne-o dorim din experiențele astea, între timp ele ne sabotează, ele profită. Da. Și Ele le-au stau și ca și creat. niște Ele au lipitori. creat și animalele Da. sunt aduse avatare aici tot pentru energie. Da. Asta este ferma complexă a lor, a entităților, a controlorilor planetei, din care se hrănesc. Că se hrănesc cu emoțiile oamenilor, care sunt cele mai bune, pentru că avem și un nivel, avem și discernământ și nivel de conștiință, care cu mare, sau unii n-au deloc, sunt la fază de animal. Și de asemenea extrag și de la animale. Dar animalele, neavând corp mental bine dezvoltat, energia nu e atât de calitate care o extrag, da? Da, ele nu pot să o Entitățile. transforme în emoții joase Exact, pentru că n-au mintea aia care să le exact. dea. Ele nu gândesc că de Nu, ce mi-a făcut da, nu câinele ăla, m-a judecă, mușcat, da, m-a nu făcut. țin Da, ură, da. nu Și țin. da, Ceea iar ce ele dezvoltă, văd că este o autoapărare, o frică, dacă vrei. Păi Da, frică asta, dezvoltă, bagă frica da, în noi și în corpuri de animale. În primul rând da, frica o bagă. da, Deci asta fac ei prin corpurile astea. Animalele sunt mult mai ușor de manipulat decât oamenii, sufletele animalelor. da, Și animale în da, fizic, pentru că dezvoltă frică da, și reacționează la frică prin agresiune. Da? da, Că se apără. Bine, asta a înțeles și Ionel. Din câte ne-a zis Elena, în sesiunea lui Ionel a reieșit că a avut mai multe vieți în avatare de pisică și de aceea, practic, iubește pisicile. Atât de mult da, se atașează de ele. Da? da, da. Bine, hai să mergem sau să chemăm acest fragmentel de parte subliminală care este pisicuța albuța. Despre ea e vorba în sesiunea asta. Sau și despre ea. Da, partea subliminală o văd în 6 acum. Da, A mi-ai zis că a ajutat-o plecat. foarte mult um, energia lor, Mm, informația, sferele lor, ce au făcut ei în energetic pentru ea. Pur și simplu i-au canalizat, i-au făcut un canal pe mm, care ea să iasă, să plece, să meargă și mhm, s-a dus pe energia creată de ei, mhm. Pe canalul deci creat de ei. da, da, da. Bine, hai să vedem cum e acum pisicuța albuța. Cum se simte ea acum. Mi apare sub forma unei fetițe de 5 ani. Fetiță om? Da, umanoid. Umanoid. Așa o percep. Da, păi ia să vedem Uh, de ce așa se arată așa. Spune că a avut experiențe Da. în avatar de om și că are fragment mai mare care este în experiență în 3D în avatar de om. Și că Deci ea ca ea, fragment cunoaște experiența de avatar om. și de ce s-a arătat se arată cu avatarul ăsta? Ce? I-a E plăcut? pe stringul cu Fetița care fragment e care fragmentul mare. este. Da, Mhm. da. Așa. Și cum se simte acum? Aici unde este? Aici se simte bine, se simte eliberată, se simte relaxată, plină, zice, plină de energie. Mm. Câte alte Poate avatar? Mm. observa ușor pe ei, zice, ce au făcut pentru mine.
Își poate vizualiza, văd că și avatarul pe care îl are, fragmentul mai mare ca om. Da, da. Uh, Câte mm, alte fragmente din partea subliminală, totală, mai sunt în avatare de animale, acum? Acum, acolo e tot un acum. două. Din acumul nostru vorbim. Mai sunt două. Două, Erau care trei. în ce avatare? Unul văd papagal Ah, uh, și unul văd tot pisicuță. mhm. Ele în ce condiții își trăiesc experiența, fragmentele astea? Papagalul văd într-o colivie, deci e tot un animal de companie. Da? Dar este îngrijit, este iubit? În colivie, așa gândesc. Uh, zice ignorat câteodată. Da? Nu are atenția care și-ar dori-o permanent, dar Mhm. are momente de atenție, de tandrețe, dar are și, nu știu, văd 2-3 zile în care nu e băgat, e ignorat sau nu e acasă stăpânul, ceva de genul, Păi sau da, e un îngrijitor, ceva care doar îi dă mâncare și aha, nu-i dă multă atenție. așa. Și pisicuța are o familie, văd, la care stă, dar și asta o văd mult prin natură, pe afară, printr-o Păi pădurice, pisicile o oricum asta casă fac. lângă o pădure, văd. Da? Pisicile intră, pleacă, vin și pleacă, se duc, vor libertate. Da, are această libertate. Și îngrijire și iubire. Mai puțin și ea, pentru că văd o casă la țară, mai multe animale, mai multe pisici, mai mulți Mhm, câini. mhm, Nu are acea atenție ca o pisică mhm. care stă într-o casă și singurul animal de companie. Da. Se descurcă, supraviețuiește și ea. Ah, ok. Hai să vedem acum de ce s-a... Hai să ne uităm pe întrebări și mergem mai departe în întrebări, da? Puțin. Deci legat de pisicuță, de ce s-a îmbolnăvit? De ce a făcut boala asta? A luat-o de undeva? E un Îmi virus? apare că s-a născut. S-a născut așa, da? S-a Mama era născut, contaminată. Pisica mamă. da, și mai văd și alți puiuți născuți, încă doi, născuți odată cu ea, care a avut aceeași problemă, așa mi apare. Mhm. Deci ceva transmisibil Da, de la mamă. mamă. Ok. Acum, ce trebuia să mai întrebăm? Deci, oricum, ea, avatarul, a rezistat cât a rezistat, cât s-a putut cu aceste boli. Da? A Pentru că nu rezistat mai numai mult asta decât ar fi putut. dacă nu o Era ajutau îngrijită. ei. Da. Da, Și oricum știau că pe lângă leucemia asta, Pelină avea și alte boli conexe. Deci făcuse și complicații și boli secundare și multe, da, ca pisicuță. A suferit în timpul acestor boli, adică de când s-a născut. A simțit o slăbiciune, s-a simțit mai slabă decât, să zicem, un avatar. da, și atacată, zice. Atacată de alte animăluțe câteodată sau atacată din energetic, subtă, sorbită de Mm, energie. mm, Da, zice că da. mm. Faptul că Elena și Ionel i-au acordat această atenție și iubire, ce părere are sau ce vrea să le spună? Spune că au făcut-o să trăiască mai mult cu 2 ani Mhm. și au fost 2 ani mult mai energici, mai bucuroși. Acea uh, Adică ea a putut să atenția lor, treacă mai ușor peste da, boli, da, și să acea simtă atenție mai a bine. lor, acea energie a lor, spune că a bucurat-o, a făcut-o să se simtă dorită, Mhm, iubită, uh, fericită. mhm. De aici, de unde este, să transmită toate aceste informații către toate
fragmentele celelalte două, către fetiță, către... ei știu acum și sufletul Elena și sufletul și inclusiv partea subliminală Ionel, de tot ce am vorbit, dar către celelalte sufletele care sunt încă în experimentare. Sau Da, altele, dacă mai sunt fragmente, care nu sunt în experimentare. Către doar toate, asta le da? văd. Da, trimite către toate Și dăm, sfere cu informații. și dăm și informații cum să se armonizeze fragmentele unul cu altul și să se unifice la un moment dat. Ea rămâne aici Da, unde este și le arată, le trimite la toate celelalte fragmente că după ce vor ieși din avatar, le așteaptă aici în da, acest 6D sau mai sus. da, Da? da, fac asta. Bine, hai să ne uităm mai departe. Vor să-i spună, deci atât Elena cât și Ionel, vor să-i spună Albuței că o iubesc ambii. Dacă a înțeles cum să folosească scuturile pe care Ionel i le-a proiectat. Păi tocmai am vorbit Da, le-a că prin folosit. energia lor, Da, a Elenei și Ionel, a reușit să se ridice, da? da. În Știe plus, că au iubit, au simțit asta, spune. da, și în plus zice Elena că i-a transmis să meargă în 7D, iar de acolo să decide ce să facă mai departe. Zice să-mi zică dacă m-a simțit când i-a încântat Tot timpul, zice. și de ce cu 2-3 zile înainte de eutanasiere s-a așezat în poala Elenei. Ca să simtă energia, să-și a rămas bun, zice, Mm? și acea căldură, s- acea energie caldă i-a plăcut și zice și de rămas bun. Apropo de eutanasiere, Ela, este un lucru bun sau un lucru rău pe care stăpânii animalelor, când le văd în suferință și fază terminală, decid să le scoată din avatar? Sau și pentru oameni acum s-a probat. Um, și bun și rău. Depinde de situație, depinde de animăluț, depinde de partea subliminală, de fragment, depinde de energia stăpânului, Ea cum a văzut um, Albuța? ca o eliberare. Păi, o eliberare Pentru ca ea a fost eliberare. o eliberare de suferință. Mhm, mhm. Și altele? Ea Adică s-a ce n-ar fi bucurat bun? cumva de... Păi, a scăpat Um, de corp. da, Un pentru corp ea a fost o eliberare. tarat și în ultimă fază, da, de boală. De ce ar fi bun și rău? Asta zicem că e partea bună a eutanasierii. Partea rea? Păi văd situații în care, circumstanțele în care are loc eutanasierea, de exemplu, cum sunt eutanasiați câinii la grămadă, Mm, acolo văd multă traumă, mm. Dar toți multă... sunt adormiți întâi înainte, anesteziați și apoi au Da, eutanasiat. dar acei câini care nu au problemă de sănătate și nu trec printr-o Vorbești de suferință, ăia. e ca și cum ei nu știu că au murit, părțile lor Bine. subliminale, Da. și Aici încă hoinăresc, e cazul câinilor sau animalelor, vagabonzi. da, care îi prind ăștia și îi duc la centre și dacă în 2 săptămâni nu îi adoptă cineva, e eutanasiază. Asta nu sunt de acord, nimeni nu e de acord cu asta. Vorbim de eutanasierea în cazul Albuței. Da, în cazul ei a fost o eliberare. Mhm. Bine, hai să vedem mai departe. Eliberarea Albuței din dimensiunile Matrix. Că vrea că dacă nu era eliberată, ne cerea Elena să o eliberăm, să meargă în afara Da, dimensiunilor Matrix și să transmită informații către eventualele fragmente, asta am făcut deja ale ei, da, pentru a se elibera și ele, să ardă contractele cu entitățile. Deci când au toată informația, când va veni vremea să-și lase avatarul,
să facă lucrurile astea, da? Da. Păi zice Elena așa, să verificăm dacă eu și soțul meu, Elena și Ionel, suntem ok energetic, noi ne-am menținut vibrația înaltă de pe urma situației cu Albuța. Eventuală recalibrare, dacă e cazul, cu arderea eventualelor contracte, permisiuni. Ambii am avut sesiuni de curățare, eu în luna mai, Ionel în iunie. Ok, am făcut toate astea, uite, n-am să cheme toate contractele, permisiunile, acordurile care le-a dat, conștient sau inconștient, de Da, la cu oricine și cu orice, și cu doctor și cu orice au oricine și făcut ei în orice. viața Da, lor, da, și cu alte părți subliminale. da, ce au mai De derulat. atunci și până acum arde totul, fiecare, da. Și astă vară, după curățarea mea, zice Elena, am avut vise că îmi scriam numele în agenda de serviciu, agenda fiind goală în vis. Când m-am trezit din somn, am înțeles că s-a dorit să mi se ia acord și am anulat visul. De asemenea, duminica aceasta am visat că am semnat un contract cu un client. La fel am anulat visul când m-am trezit. Deci Da, au dacă fost așa a fost, holograme, da? se folosesc de anumite situații pe care noi trebuie să le facem în fizic Mhm, și transpun în vise o situație similară, o hologramă, prin care tu în fizic de obicei faci lucrul ăla și nu ți mhm, se pare ceva ne la locului mhm, și atunci te face și în vis să semnezi contracte pe care de obicei le semnezi în fizic oricând mhm. și nu ți se pare nimic dubios și dai acorduri. Păi nici în vis nu ți se pare dubios. Păi da, și Decât după faci. ce te trezești, care știm Da, și că după am aia dat un acord cu... conștientizezi că ai dat Da. o semnătură în vis, un acord, da. Și cel mai bine este că după ce ne trezim, indiferent că ne aducem aminte visele sau că nu ni le aducem aminte, să anulăm tot ce am visat, conștient sau inconștient. Mhm. Asta ce a făcut, da? A și Da, făcut Elen. da, Hai să dăm mai departe. Aici menționăm, Ela, că chiar dacă avem sesiuni de curățare, că avem una, că avem 3, că avem 5, asta nu înseamnă că nu ni se mai extrage energie și nu ni se ia acorduri pe toată durata experienței, atât în fizic cât și în energetic, mai ales în energetic. Pentru da, că ei profită de suflet, că nu știe, pentru el nu da, e programat din fizic, exact cum ai zis mai devreme, în fizic semnăm facturii, eu știu ce, orice contracte și nu ni se pare nimic așa, iar sufletul știe că trebuie că face asta, nu înțelege. Și atunci, fiindcă el, dacă în fizic reușim să înțelegem, așa cum suntem noi, clienții noștri, Elena și toți care înțelegem că dăm acorduri și semnăm contracte, le anulăm, dar sufletul nu știe. El știe că asta e, ce e de făcut, faci. Și atunci entitățile profită de asta. Noi ieșim din corp și am mai spus-o de nu știu câte ori prin sesiuni, nu există altă cale să ieșim decât să ieșim din 3 din corp în 4. În 4 cine este? Cine există? Naționalități conlocuitoare, da? Cum zicem pe pământ. Sunt aceste entități care ele când ne văd, zice, papa bun, ia uite a venit unul, a ieșit, doarme corpul lui fizic. Și atunci ni se extrage energie mult mai multă în fizic, dar și destulă și în energetic, dar destulă și în fizic. Da? da, Deci asta e, trebuie să anulăm, cum ai zis, visele, să ne amintim și în fizic, din când în când, să anulăm tot ce semnăm. La sfârșitul zilei ne facem o mică retrospectivă a zilei și curățăm. da. Zice, de aproximativ o lună mi se zbate partea stângă a pieptului. Ce înseamnă? Dacă are legătură cu chakra inimii. Oh, da. Mm, Era acel fragment de 1% lipsă da, nu din lipsă, că energie. era blocat, ai zis. Blocat, adică Da, da, blocat. așa, Și văd că are legătură cu acea vibrație, emoție, frecvențe trăite da, atunci. da. Era o, să zic așa, o dereglare Batere a energetică lui. vibrațională.
Mhm. Și asta o simțea chiar în O fizic? simțeam fizic prin spasmă Da, a zis muscular. că, da, prin mușchi simțea, da? Acum? S-a echilibrat, acum e Mhm. completă, e echilibrată, Dar ce dacă armonizată. are legătură cu chakra inimii? Păi avea, da, Mm. pentru că era legat emoțional de întâmplarea cu pisica. Mhm. Bine, să echilibreze chakra inimii, iasă acum, dacă nu s-a echilibrat singură, odată ce s-a rezolvat problema asta, să învârtă chakra, să învârtă, să Da, învârtă, să învârtă, să expandeze această frecvență în chakre secundare și în toate organele, canalele da, secundare aferente chakrei și să echilibreze energetic toată zona. da, și s-a realiniat. Mhm. Da, Zice, dăm decret în tot universul. Uite ce frumos a zis, citesc. Eu, Elena și soțul meu, Ionel, că nicio entitate nu are acces către câmpuri ori sferele noastre, nici direct, nici indirect, prin intermediul altor părți subliminale, în caz contrar, sunt absorbite de portalul sursei primordiale. Portalul este al tău cu energia sursei primordiale, da? De portalul fiecăruia. Entitățile altora să fugă când ne facem simțită prezența undeva, ori să încremenească, pentru că nu acceptăm nicio influență din partea acestora. Ok, da, asta am poate fi și o vorbit. afirmație foarte bună. Da, da. Deci un decret, exact cum Da, zici, decret. da, Dar, deci asta este decretul. L-au spus și poate să-l spună oricând. da, Însă, cu decret sau fără decret, poți să fii invizibil, și am vorbit de multe ori și ai spus-o și tu înainte de sesiune, ai spus Elenei, deci noi devenim invizibili față de orice entitate atunci când noi stăm pe frecvențe înalte. da, Da? Când stăm pe frecvențe înalte, indiferent ce entitățile altora, nebuni da, din jurul nostru, poate să vină unii să ne scuipe, să ne... Bine, și chiar așa, că nu ne ducem prin locurile alea, să sară, să facă membrii ai familiei, sau enerva, ne înjură, ne blesteamă, mamă, tată, că găsim destule cazuri de astea prin da, munca aici vreau noastră. să explic ce înseamnă vibrații înalte, ce înseamnă să stăm într-o stare de vibrație înaltă. Înseamnă să fim mereu relaxați, calmi, observatori, într-o stare de Echilibru. beatitudine, de mulțumire cu tine Nu însuți. putem să stăm tot timpul elași. Că n-avem, că Cât suntem mai beți. mult Devenim beți de posibil. atâta Știu beatitudine. că Nu nu mai putem, mâncăm, nu mai nici facem stai treabă, nu puțin. mai dăm mâncare la pisici, la căței, nimic nu mai facem, că suntem în beatitudine. Ia, zi. Deci, cât mai mult posibil, cât mai mult Exact. conștient să încerci să-ți aduci această stare în Mm. tine, de să te mulțumești mereu, să-ți faci pe plac mereu, să Fii ai mulțumit grijă de ce tine. gândești, gândurile care vin negative Exact. să le elimini, să le înlocuiești cu pozitive. Când vezi certuri în jurul tău, nu intri în energia celor certuri, dispute, Dar nu uh, intri, bine, la început nu intri că ți rămâi impui, observator. dar tu te obișnuiești, adică înțelegi că nu e treaba ta. Da, Indiferent orice ar face altcineva din jurul tău, nu e treaba mea, e treaba lui. da, Că da, treaba lui și a entităților lui, tocmai asta era în ceea ce mă privește, de a mă face ca eu să reacționez da, la ceea ce face nebunul pe stradă sau acasă sau unde o fi el, ca și să mă înhațe. Deci da. eu Să mergi pe cel mai bine vibrație. echilibru și Nu intri în nu, ce în nu. jur, ca vibrații Observator. joase. Da, Ești observator. Atunci când ești observator și când ești observator și dacă vezi că chiar intri într-o energie, se întâmplă ceva de sfârșitul lumii, pur și simplu atunci, da, dacă observi că ai probleme să fii observator sau ceva, atunci chiar începi să lucrezi cu tine, să-ți induci, să te duci în acele momente în care te-ai simțit fericit, dar bucuros. mai zice aici ceva, partea subliminală, înseamnă să aduci mereu în tine acea mulțumire cu tine, adică Mhm. să-ți impui să fii mulțumit.
Mhm. Sunt mulțumit cu mine, sunt mulțumit de ceea ce am, mulțumit de ceea ce fac Mhm. și să-ți creezi această mulțumire Deci ți-o creezi, personală. dar ți-o creezi în minte, că sunt persoane care trăiesc vieți de coșmar. Aia nu e echilibru, aia e vibrație joasă și aia nu-i mulțumire, nu-i Păi beatitudine. asta, Aia e dar lasă-mă să spun. karmă. Da, e karmă, dar sunt ăia care s-au trezit, dar ei sunt tot într-o situație de rahat. Un bețiv soț care urlă, țipă, aruncă, face, te duci la serviciu, mai ești din, să zicem, din soț sau soție, eu știu că să nu să spere bărbații pe mine, că am ceva cu ei. Care ăla îți face viața un calvar, tu te-ai trezit, înțelegi? Da, zici, băi, eu sunt gata, sunt observator, îl las pe nebun să facă ce-o vrea sau pe nebună să înjure, să facă. Dar și eu intru în beatitudine. Păi în care beatitudine? Sau intru și îmi imaginez când am fost bine sau că sunt bine. Păi e destul de greu să ajungi la performanțele astea. Dacă reușesc aceste persoane Mulțumit de mine, Ela. în astfel de situații, dacă aceste persoane reușesc să-și găsească echilibrul interior și mulțumirea de sine, situația lor din jur se schimbă. Ori ăla pleacă, ori Da, apare asta am ei o... înțeles, dar cum Deci ajung se ei schimbă. ăștia să-și aducă, să Păi ajungă să fie să-și impună. mulțumiți de sine când zice cum am ajuns eu cu nebunul ăsta de stau de 20 de ani și Păi mi-a atunci mâncat se sufletul? autojudecă, autocritică și nu e în stare, nu e în vibrație înaltă. Care-i mulțumirea de sine? Păi Că trebuie n-are să-și o nimic în impună, viața aia. trebuie să se echilibreze cu el însuși, apoi în exterior lucruri, oportunități de a se schimba Păi, realitatea apar. da. Sau fugi din realitatea aia dacă vezi că la Da, cum papucii apare mei să fii oportunitatea să mulțumit de plece, tine? să se Da, mute de pleacă acolo dacă sau să poți, plece el sau renunță, fugi mâncând apar situații. castane de acolo, Da, cum zic eu. Du-te, da? Dacă nu poți să-ți vezi de viața ta, să n-ai o clipă, o secundă, o fracțiune de secundă de liniște, da? Cu tine, măcar să poți să te liniștești cu tine. Deci ceva trebuie să faci, dacă vrei să faci. Da? da, Aducem în materializare toate planurile și ideile noastre pentru abundență benefică și progres. E o afirmație care vor să o facă acum da. Elena și Ionel. Aduc în materializare toate. Planurile și ideile noastre pentru abundență benefică și progres. Ok, aici vreau să corectez puțin, să aduc în materializare tot ce este mai benefic pentru ei. Mhm. Mintea are niște idei și niște dorințe, dar nu înseamnă că acele planuri și idei sunt cele mai benefice pentru ei. Mhm. Mhm. Că ea Deci aici, vede cu 5% din ansamblu. da, aici să schimbe afirmația cu materializăm tot ce e mai benefic pentru noi pe toate planurile, Mhm. Ok. fără a condiționa. Da, da. Deci fără să zică numai abundență benefică și progres. Abundență, prosperitate, sănătate, Sănătate, fericire pe toate toate planurile. planurile vieții. Mhm. Da. Dăm sfere cu informație și iubire pură. La doi mutani pe care i-am avut în fața blocului acum ceva timp. Apoi au dispărut. Unul negru, Blackie, și unde este acum? Trim sfere, da? Hai să vedem Blackie unde? Um, Mutanul. Ăsta văd că nu mai trăiește. Da, e în lumea. Celălalt văd că și-a găsit o E familie. Grini, un tigrat, Da, unde este și el acum. ăla Deci e și-a păsat, găsit o cum familie. zicem noi, s-a aciuat pe la o casă, da? Da, Ok. Le primesc informațiile? da, primesc. Dăm sfere tuturor pisicuțelor pe care le-am cunoscut și altora care doresc să primească aceste informații, această informație. Da, împrăștie cu infinite sfere de lumină tuturor, Mm, peste tot. da. Zice, stelele pe care le vedem noaptea pe cer sunt proiecția domului de deasupra planetei? Nu. Ok. Răspunsul a venit nu. Bine. Um, Bine. da, banda energetică, în ghilimele, domul, Mhm. este banda energetică 3D,
care filtrează, de fapt, ceea ce vedem pe cer. Dar ele sunt stele, sunt planete, sunt galaxii, Corpuri cerești. Sunt corpuri cerești, dar nu sunt toate care, de fapt, există. E ca un filtru. Nu se văd toate. Dar... Ei bine, nu se văd toate, că nici ochiul nostru nu are putere să vadă toate, că el vede și el până la un anumit nivel, atâta poate ochiul. Deci nu sunt proiecții false. Asta îmi vine informația, că nu sunt proiecții false ale Domnului. Ok. Acum ceva timp am citit o opinie cum că ar fi ilustrația entităților, că ce vedem noi, corpuri, stele pe cer sau planete sau ce sunt, corpuri cerești, ar fi cineva a zis că a citit Elena, ar fi ilustrația entităților. Care ar fi entități? Nu văd asta, nu asta îmi vine ca informație că ar fi, ci doar că le vedem limitat, într-un număr limitat. Bine, entități sunt toate și noi suntem entități. Că și cosmosul în sine e o entitate și planeta în sine e o entitate, dacă vrei are așa. o conștiință și care, de fapt, și noi suntem entități, dar se referea la entitățile astea de care vorbim noi negative, da? Care pe aici ne căpușează pe noi. Sunt conștiințe de planete, de galaxii, care au un avatar, dacă vrei, de planetă. Da, deci în avatare. Da. Vreau să știu dacă stelele pe care le vedem sunt corpurile cerești din dimensiuni înalte și nu o hologramă flasă a entităților. Sunt corpuri cerești. Nu sunt hologram. Nu sunt holograme, da. Pentru că ceea ce zice NASA oricum este trunchiat. Da. NASA spune limitat. Ce poate și ce așa. Bine, asta din punctul ăsta de vedere. Dar mai spun unii că noi suntem într-un univers holografic, într-o mare hologramă aici. Și în interiorul hologramei, care suntem proiectați și prin organele corpului avatarului și prin celelalte percepții ale altor corpuri energetice, până la conștiință. Adică mai puțin conștiința, dar conștiința săracă dacă nu este prinsă și interferată. Că asta vedem noi aici. Partea subliminală înseamnă spirit, conștiință plus suflet cumulat, care și ea este interferată prin suflete și prin intrările astea. Deci, că am fi conștiință încapsulată într-un joc holografic. Cum se joacă copiii cum să spun? Pe calculator, diverse jocuri. O variantă de explicație. E o variantă de o teorie care să ne facă pe noi să înțelegem o realitate, un fragment. Iar noi fiind în interiorul acestui joc holografic al arhitectului, al cui or fi cine a făcut toată asta și ne-a convins și ne-a băgat în jocul ăsta, el a recreat ca în orice joc electronic toate corpuri cerești, după aia cobori, ceea ce trăim noi, deci că ar fi un joc. Dar totul este în creație în sine, totul este totul este o creație, da? Cum este, cum nu este, este tot o creație, că e joc, că e hologramă, că e realitate virtuală, noi o percepem ca o realitate. Ca realitate, că așa percepem și în vis. În vis, da? Și visul este o altă realitate. O altă realitate. Variantă de realitate. Da, altă variantă, da? Pe altă dimensiune. A altei dimensiuni. Astfel de varietăți de realități mai existăm în sine, în alte dimensiuni. Exact. Suntem multipli, suntem multidimensionali. Da. Și multiple realități care le percepem de la fiecare nivel. Da, și aici pot să fac o comparație cu corpul nostru fizic. Suntem corpul în sine și suntem și celula cea mai mică din fiecare organ al nostru. Celula noastră a unui organ percepe la nivelul ei de conștiință și totodată corpul, mintea are alt nivel de conștiință și tot așa mergem și în exteriorul nostru, dacă vrei, ca să înțelegem ca și conștiință. Multi-level, multinivelat, Da. Bine, astea au fost întrebările. Părțile subliminale, Elena și Ion,
Ionel, vor să meargă în sinele mai înalt fiecare? Da, vor. 1, 2, 3. Da, merg în sine, se energizează, se încarcă fiecare, se contopesc, trimit raze de lumină până în corpurile energetice pe care le curăță, purifică, regenerează și armonizează. Mai număr încă o dată și mergem în sursa primordială a creației. 1, 2, 3. Aici fiecare își caută matricea originală cu care a fost creată. Ca și conștiință primă, o suprapune peste matricea cu care vine din experimentare, ce au mai experimentat între timp, corectează toate codurile care au fost schimbate, modificate. Și acum activează fiecare declarația de suveranitate și o spune cu determinare. Restul am văzut, și fiecare dintre noi ne revedem sfera de manifestare și o concentrăm aici în sursa primordială a creației, o concentrăm cu lumina și iubirea sursei primordiale. Activăm fiecare programul de vindecare și regenerare a tuturor structurilor până în corpul fizic. Număr de la 1 la 3, venim aici și acum, fiecare prin canalul ei de abundență benefică, pe care îl curăță, purifică și lărgește. 1, 2, 3. Aici și acum tăiem orice legătură cu oricine și orice, tot ce am auzit și investigat în această sesiune. Restul am văzut, adică am făcut în sesiunile anterioare. Dăm cu bombe, cu lumină și iubire de cea mai înaltă frecvență în casele noastre, mașini, surse de venit, joburi. Da, de pretutindeni se dizolvă toți egregorii, toate hologramele, toate amprentele energetice, toate energiile stagnante blocate, toate entitățile de pretutindeni sunt aspirate pe portal de cea mai înaltă vibrație și toate celelalte canale, portale, vortexuri de joasă frecvență de pretutindeni se închid, se sigilează complet. Mulțumim părților subliminale, cât și albuței, pentru această călătorie